Cristi! Hey! Hai mă să-i vedem pe frații Crivină. Ah, Că a frații apărut Crivină. sezon nou. Ok, hai să vedem. Hai. Mă, dar copiii ăștia unde dracu sunt, mă? Bă, mă veniți să mă ajutați și mine? Hai, trezirea. Ce se? Era o secundă aceea. Oh, stai mă că-i sun imediat. Mă, bă, o secundă, îi lăsai și o să doarmă puțin, mă. Puțin îi las. Ia. Bă, ce zi frumoasă de pește, bă. Bă, chiar o zi frumoasă, dar mai ai niște mămăligă? Da, bă, m-am o bucată. Stai să bag, că v-am în buzunar. Da, o găsi. Să, că așa e bine, măcar așa ne ajunge și nouă până pe diseară. Ia? Mama. Răspunde ce să faci. Of, dar nu vreau să-i răspund. Știi cum e, mama, că abia ce plecărăm. Of, bine, hai. Ală. Băi, iară-ți dracu, iar pescuiți la oală, măcar prin seră și mie ceva. Lasă, veniți acasă, că vă jupoi, vă mănânc. Bine, mă, hai, că vine acum, hai. Of, haide să împachetăm și să plecăm o dată. Numai asta ne mai lisa și măta. Plecare mai era măta, dracu, unde plecați? Bă, eu uit de voi pe aici prin casă și voi dispreț așa din neam, dispreț la pește de la oală. Prințărați ceva, prințărați? Am prins 27 de țânțari, 10 muște și 3 albine le-a prins Cristi cu telescopica. A, da, am luat telescopica și... direct în oală lângă mine. Bun, adun coace că facem tocăniță de picioare de țânțar și bag viespurile și ce mai aveți pe acolo și am muște, le bag la ciorbă. Oh, ce bine veni! În sfârșit de la operația asta facială ară mult mai bine. Mariano! Ia. Da, Ioane. Ia ce față frumoasă ai, ia. Am fost la operația asta de față și acum nu am față de bolă. Nu vezi că ară mult mai bine? Dar ce gătiști? Că miroase bine. Boască. Niște ouă în pizdigaie și niște mămăligi în gaură caldă. Vrei și tu dacă? Nu mulțumesc că am mâncat la serviciu, dar pregătim pentru fiecare câte o operație între asta facială. Bravo, Ioane. Intră porcica mea. Hai să ne schimbăm și noi. Mă, că tata, tu ai dreptate, că arăt de parcă-s și o bordură ca maică ta, ca maică mea. Mă doboară. Dar măcar știu că o să mă schimb și acum cu fața spațială. Să vedem cum va fi. Uite pe tine acum, Ioan. Țăiculița mea, cred că are și pentru mine, pentru țăiculița mea. O schimbare facială la față, trebuie să vezi, dar nu poți să arătai, că mă doare inima, am îmbătrânit. Ce schimbare și-a făcut mea Violet. Uitați ce bine arăt acum. Mă simt mult mai bine. Cu țârculița mea. Arăt mult mai bine. M-am schimbat. Îmi place să am altă față. Asta facială. Văd că se simte așa destul de binișor aici. Nu știu să zic. Mersi, tata. Mersi că mi-ai programat treaba asta. Ce mai? Era să uit. Ioane, mulțumesc de schimbarea asta facială. Mă simt mai altfel, sunt o femeie mai în vârstă.
Dă-o dracu de treabă, Mariano! Mulțumesc, Ioane. Să nu uiți data viitoare să închizi ușa. Și mă duc să o bat acum la cap pe măta mea. Lasă-o dracu, Mariano! Tată, ai găsit operație facială pentru țuiculiță? Nu văd! Lasă-o dracu de treabă! M-a spovedit, mamă! Da, mă, m-a spovedit. Adu repede stinină ca să terminăm o dată mai repede. Să terminăm o dată mai repede. Da. Ce dracu faci, de copile? L-a spovedit tata aia cu o flegmă. Lasă, că așa-i trebuie, așa-i trebuie. Nu ne mai trebuie, lasă așa. Ioane, vezi tu ce faci cu ăsta, Ia. E o cauză pierdută. Stai așa că te jur. Stai așa că se va direct în cur. Tutum. Bă, că căcați în curul ăsta! Vă spun din partea mea, vărul meu va pleca în altă țară și nu o să mai putem posta asta, va fi ultimul episod, partea a doua pentru voi să vedeți. Că vărul meu e nevoit să pleacă și când se va întoarce el, după un an sau când se va întoarce el, atunci vom continua iar cu toții. Plec în Italia și de-aia e că în Italia, dacă nu este și vărul meu Mihai, nu putem să facem pe Miță. Adică pe Miță, pe Tataia și pe Ion și cine mai este. Deci, din păcate asta este, nu putem face mai mult de atâta. Așa că sper că vă bucurați de episoadele pe care le-am făcut. Din păcate doar 2, dar ceea ce o să fie bine este că la anul o să mai putem alte 2 sau 3 episoade. Și vă spunem că o să ne vedem la anul! Ne ajunge până pe diseară. De ce să faci? Băi! Oprește! Bună seara, hai, aduceți aici, aduceți că le bag în ciorba de asta, cum e și Bun, adu-le încoace că le punem pe ciorba de uzici. Am prins 27 de țânțari, 10 muște. Am prins 27 de țânțari, 10 muște și Cristi a prins 3 albine. Și cu telescopul care Și că telescopii care a prins. am prins 27 de țânțari, 10 muște și 3 telescopii care Da, am luat telescopii ca și... Frumos. Da, am luat telescopii ca și... ce bine, ajunsei acasă după operația asta facială. Arăt mult mai bine acum. Mariano! Da, mă. Ioane, ți-ai făcut ceva la față, tata? Tata. Da, Viorele. Boască, cu niște ouă în pizdigaie și mămăligi în gaură caldă. Vrei și tu o bucată? Boască, cu niște ouă în pizdigaie și cu niște mămăligă. Păi să amândoi mâinile pe ea, mă. Mamă, ce puși direct, mă. Schimbare facială! Hai să ne schimbăm și noi.
Care trebuie să ieși pe ușă, gen... Of, trebuie să ne schimbăm și noi, și noi o leacă. Ok. Aia. Lasă-mă că-s prost. Deci trebuie să nu filmezi așa. Mulțumesc, Ioane. Să nu uiți data viitoare să închizi ușa. Bă, să știi. Lasă-o, dracu, Mariano. Lasă-o, dracu, Mariano. Tată, ai găsit operație facială pentru țicăliță. Tată, ai găsit operație facială și pentru țâiculiță. Tată, ai găsit operație facială pentru țicăliță. Nu mă da. Hai, rosa! My God! Gata! Băi, nu fi pot! Hai acasă. Ce dracu faci, copile? Las povedita tale completă! Las povedita tale completă! Nu atât de repede, prea repede. Las povedita tale completă! Bă! Ia. E o cauză pierdută. E o cauză pierdută. Să nu te miști, să-l fac direct în cur. Nu așa. Stai așa, nu te mișca, să-l fac direct în cur.